Azi am vrut să-mi încânt papilele gustative cu ceva deosebit, așa că am venit la cel mai emblematic restaurant thailandez din România, restaurantul Mai Thai. Acest restaurant se află în Cluj-Napoca, pe strada Liviu Rebreanu, numărul 3. Încă de la intrare am fost captivat de atmosfera care știam că o să mă poarte într-o adevărată călătorie culinară. E prima dată când încerc bucătăria thailandeză și abia aștept să fiu cucerit de aromele sale unice. Restaurantul e frumos amenajat, cu culori plăcute care deja mi-au stimulat apetitul. Abia aștept să gust preparatele din meniu. O să vă arăt imediat ce mi-am comandat, însă înainte vreau să vă spun că servirea a fost ireproșabilă și nu am avut mult de așteptat până mi-o sosi mâncarea. Mi-am comandat o supă tom yum cu fructe de mare și creveți. Supa conține calamari, scoici, creveți, lapte de cocos, ciuperci, galangal, lemongrass, ceapă roșie, ceapă verde, pastă de creveți, coriandru și sos de pește. Vă recomand această supă, pentru că în ea puteți descoperi povestea autentică a gustului thailandez într-un dans de arome rafinate. Mai Thai, restaurantul care mi-a oferit o experiență culinară deosebită, în care bucătăria thailandeză m-a cucerit prin complexitatea aromelor sale unice. Cu siguranță vă întrebați cât costă o supă de genul în restaurantul Mai Thai. Credeți-mă, merită, costă doar 89 de ron și liniștiți puteți să mâncați 3 persoane din supa tom yum cu fructe de mare și creveți. Azi am fost în căutarea unor senzații culinare inedite într-un balans gustativ inconfundabil. Restaurantul Mai Thai a reușit să-mi trezească simțurile și curiozitatea. După ce am experimentat deliciile lor, pot să-i asigur că deja simt dorința puternică de a reveni.